Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața! Consiliul Local din Eforie Nord, la Marea Neagră, a adoptat o hotărâre prin care părinții, sau și presupun și alte persoane, vor putea fi amendați dacă apelează la salvamari ca să le găsească copiii nesupravegheați și pierduți. Și găsiți apoi pe plajă, nu salvați din valuri. E puțin mai complicat, dar vă explicăm imediat. Și aici s-a iscat o discuție dacă ar trebui să se apeleze la salvamari dacă se pierde copilul pe plajă sau nu. Acum, în momentele alea, când ești oricum disperat că nu-ți găsești copilul, îți spun eu că apelezi și la Maica Tereza, la absolut oricine. Asta zic și eu. Vezi salvamarul, vezi un reprezentant al autorității, te duci la el, îl iei de gât. Băi, găsește-mi copilul. Nu îl iei de gât neapărat, dar îl rogi să te ajute. De ce nu îl iei pe unul de la distrigaz? E tot de la autorități. Păi dacă... Sunt poliții, jandarmi, aia trebuie să vegheze, să nu se nece lume, nu să caute copii pe plajă care sunt... practic prin perimetru, doar că fiind aglomerat. Și îți devine și părinții că nu-și supraveghează copiii. Lasă-mă, tu de unde știi că pura ăsta, mă rog, odrasla ta s-a pierdut, că odrasla ta s-a pierdut pe plajă și nu în apă, dacă nu-l mai vezi și ești la mare? N-ai de unde să știi, te duci la ce, pe cine vezi. Băi, caută-mă, ajută-mă să găsesc. Păi, teoretic, asta nu se poate întâmpla atâta timp cât salvamarul își face datoria de salvamar, că ăla e... Deci faci ciclă pe apă și atunci n-are cum. Deci tu ți-ai pierdut copilul, da. Și te gândești, băi, în apă n-are cum să fie. Nu, că dacă acolo era sunt salvamarii, atenți. Sigur vedea salvamarul. A ieșit în stradă. Da, să căutăm salva plajul. Exact. 0372069599. Ce zic ascultătorii noștri? Păi nu, dar am văzut-o. Să caute salvamarul sau să nu caute salvamarul când se pierde copilul unde se pierde el? La... Ca să vezi, da, cum e viața făcută, exact o scenă din asta am remarcat acum 2-3 săptămâni când am fost la mare într-un weekend la Constanța. Da. Stai puțin, înainte să dai povestea, stai să dau care sunt paragrafele din hotărâre și după aceea vorbim, dacă să așteptăm să sune lumea. 0372069599. Deci, sunt sancționabile apelarea în mod nejustificat la reprezentanții Serviciului de Salvare Acvatică pentru căutarea în apă de persoane presupus dispărute de pe plajă. Sau pe plajă. Da. Deci asta e ca aia, știi, cu telefonul la poliție, ăla recent, din Galați. Păi unde să o caute dacă a dispărut? Dacă a dispărut, da, nu se vede, nu avem unde să o căutăm. Deci cum... Deci apelarea în mod nejustificat la reprezentanții Serviciului de Salvare Acvatică pentru căutarea în apă de persoane dispărute pe plajă. Păi dacă știi unde a dispărut copilul respectiv sau omul respectiv... Cum adică nejustificat? Că nu știu unde a dispărut, numai e lângă tine, nu știu dacă e în apă, dacă e pe plajă, dacă e pe stradă. Dacă... Trebuie să stabilești dacă l-ai, da, pierdut în apă sau pe asfalt. Te adresezi organului corespunzător. Dacă a dispărut pe stradă, te duci la rutieră. Dacă a dispărut pe plajă, la salva plajă. Dacă a dispărut, dar trebuie să știu unde a dispărut. Bă, băi, deci că pe plajă trebuie să apelezi la aia care vând porumb, știi? De asemenea, pe sunt jandarmi. Încă una. Atât, cu asta termin. De asemenea, se sancționează, citez, utilizarea geamandurilor drept colac de salvare. Asta adică, mi se pare stupid, adică nu poți să te agăzi decât geamandură dacă ești în zonă. Dar nu mă agăzi de ăla, că îmi dă amendă, nu se poate. Deci mai bine mă nec decât să-mi dea amendă. Cum, mă, utilizarea drept colac de salvare? Cred că e la modul că să nu se joace lumea. Când de remic nu te jucai cu geamandura? Nu scrie, mă, că să nu te joci. Eu nu... Geamandurile... Păi nu poate să o dea așa. Nu, să știi că la noi a funcționat selecția naturală foarte bine. La... geamandurile copilăriei mele, okay, erau din tablă ruginită. Alea, da. Nu toate, te apropiai de ele și erau agățate cu niște cabluri și ele ruginite, din care ieșeau țepi. Deci, în principiu, dacă aveai ideea proastă să te joci cu geamandură, ajungeai la spital, unde nu era bine nici atunci, nici acum să ajungi. Deci, noi am învățat foarte repede, am văzut un caz. Până am învățat eu să not. Tabără la Cravata Roșie și după aia nu s-a mai apropiat nimeni Cravata de geamandură. Roșie, da. Până am învățat eu să not, nu mai erau țepi. Da. Mai erau și de tablă. Dar erau și unele înlocuite cu de-astea din plastic. Și notam și când oboseam, acolo poposeam. Adică căutam un loc de odihnă și ăla era geamandura. Și te ținea? Cât de cât? 0372069. Acum serios vorbind, că noi am râs. Vi se pare ok sau nu ca să fie sancționată apelarea la salvamar în momentul în care îți dispare copilul pe plajă, la Eforie? Dar sancțiunea care e sensul? În sensul că să nu-l deranjezi, da, să nu-i distrage atenția. Dacă el are treabă cu apa. Teoretic, dacă se întâmplă în perioada aia ceva în apă, el nu mai e atent la ce se întâmplă în apă. Asta, când am fost la mare, erau, la un moment dat, mă plimbam, eu mă plimb mult pe plajă și era un grup de oameni, destul de mare,
și un băiat la, la o portavoce striga după un copil. Că s-a pierdut nu știu ce copil. Și erau jandarmi, că sunt jandarmi pe plajă, am văzut, acum sunt peste tot. Și ea de la Salvamare erau vreo 5, adunați și cu căscau gura cu lumea. Uh-huh. Și nu mi s-a părut ok, adică erau toate posturile alea de Salvamare. Păi să amendeze Salvamare, nu pe omul disperat. Și amenda nici nu e mică, deci fiți atenți. Persoanele fizice vor fi sancționate cu amendă între 1000 și 2000 de lei. Uh-huh. Iar asta e foarte tare. Iar cele juridice între 1500 și 2500 de lei. Dacă deci, aduc copilul pe firmă, da. Înțelegi? Și Belia, asta. Bună dimineața. Bună. Bună dimineața. Bună dimineața. Bună dimineața, băieți. Da. Acum hotărârea de Consiliul Local este discutabilă, însă eu pot să vă spun ce am făcut la mare. Am venit sâmbătă trecută de la mare, m-am întors și am fost cu doi copii. Da. Copiii nu au intrat în apă fără un adult, sub nicio formă. I-am dus la aquapark, la Eforie Nord, și au fost și acolo supravegheați tot timpul de un adult. Deci, știți, pierderea copilului oarecum e... Nu e adevărat, Delia, însă se întâmplă. Distanță. Hai să nu fim... Se întâmplă, uite, că se mai întâmplă. Îi supraveghezi, dar se întâmplă să pierzi, să se piardă de tine. Nu, să știți că fetițele le-am spus din prima. Nu vă depărtați, tot timpul trebuie să fiți în apropierea unui adult din familie. Să știți că am văzut și pe plajă când părinții stau cu berea în mână la soare așa și copiii se duc nesupravegheați în apă. Este responsabilitatea părintelui sau a adultului cu care merge la mare. Așa e, dar e un alt subiect. Deci, așa e, da, discutăm și despre responsabilitatea părinților la un dat. Însă, ideea de a apela la Salvamare dacă ți se pierde copilul. Apelez și la Sfântul Duh. Poftim. Și la Sfântul Ai văzut exact ce disperat. Vă spun. Mulțumim frumos. Mulțumim, Delia. Valentin, bună dimineața. Salut, Vali. Valentin. Salut, salut, te ascultăm. Da, este o inepție ce se a hotărât la acel consiliu. Bineînțeles că Salvamarul este acolo ca să ajute oamenii la orice. De exemplu, dacă un om face un stop cardiac lângă el acolo, el ar trebui să stea cu mâinile în sân, să se uite pe mare? Evident bună că asta. Nu. Da, bună observație. Corect. Cine îi cere un părinte disperat care îi spune că i s-a pierdut copilul, evident că pleacă și de la premiza că copilul a intrat în apă. Deci Salvamarul se poate uita în apă. Dar nu-i cere Salvamarului să plece de la post să caute copilul, ci se adresează cuiva. Ei iau un radio, își dă un radio, semnalizează la poliție, semnalizează la un alt coleg Salvamar de la un sector de plajă mai încolo, etc. Uh-huh. Evident că trebuie să se adreseze. Mulțumim! Loredana, bună dimineața! Bună, Loredana! Bună! Bună dimineața! Te ascultăm. Eu cred că cei care au făcut hotărârea asta n-au văzut nici copii, nici plajă, n-au fost ieșiți din casă. Sunt că la Eforie Nord, este, și eu mă mir. Bun, înțeleg care ar putea fi rațiunea, adică să lăsăm Salvamarii să concentreze pe salvarea persoanelor care sunt în pericol de a se înneca. Ok, dar e la latitudinea lor dacă te ajută sau nu. Poate să-ți spună ei, nu pot acum, trebuie să supraveghez acea porțiune de... Adică cum hotărăsc ei că i-am deranjat sau nu? Doar prin simplu fapt că m-am dus și i-am întrebat sau cum? E dacă el impus, e cum i-a fost aia cu polițistul care a ajutat să repare mașina unei doamne rămasă în pană. Am avut acum o vreme. Uh-huh. Și se punea problema dacă e sau nu etic. Da. Așa e și cu asta. Pot fi momente în care dacă Salvamarul își pierde atenția de la... Bine, acum rămâne de discutat, dar de a înalte alea. Și cât de atenți sunt Salvamarii la ceea ce se întâmplă în apă cu adevărat. Bun, eu vă spun care este situația, de exemplu, în Anglia, în Marea Britanie, unde o să râdeți, mai există și plaje. Și oamenii chiar se duc la plajă. Nu știu dacă reușesc să facă prea multă baie acolo în apa respectivă, că e cam rece, dar... Salvamarii britanici, de fapt englezi din Anglia, din sudul Marii Britanii, au ajutat la găsirea a aproape 7000 de copii pierduți pe plajele englezești în ultimii 5 ani. Este o știre difuzată de BBC. Păi cum bine ai spus, e apa rece, acolo nu intră lumea în apă și atunci da. Au rol mai mult pe țărm. Mai intră. Deci asta copiii se fixesc că nu pot intra în apă și se pierd. Și Salvamarii se declară mândri că au reușit să salveze vieți și că au reușit să ajute familiile să se reunească în felul acesta, dar roagă insistent părinții să aibă grijă de copii și de asemenea să le pună, asta este o idee foarte bună, să le pună brățări
cu numere de telefon, cu numărul de telefon, ștanțat numărul de telefon al părinților, ștanțat pe brățară, astfel încât dacă cumva se pierde, să știe omul, ca la căței, practic. Voi nu v-ați pierdut niciodată? Și cred că e și o chestie, iartă-mă, de efective, că la noi mi se pare că nu sunt suficient de mulți salvamari. M-am pierdut odată un minut și era să mor de groază. Nu, serios, adică, da, serios. Apropo de prima intervenție a delicată... Săptămâna trecută. Nu, era... Nu voiam să te oprești și nu știam, așa zi. Nu, ideea e că Delia spunea că trebuie să ai grijă de copii. Băi, dacă sunt mai mulți copii, nu știu, habar n-am, e un grup de prieteni și așa mai departe, se poate întâmpla chestia asta, adică hai să nu... Deci, cel mai des se întâmplă când e foarte aglomerată plaja, cum e acum la Constanța, că de când cu plajele alea noi, toată lumea e comasată pe niște plaje mai mici, care sunt încă amenajate. Și știi cum e când intri în apă și te trage curentul câteva zeci de metri? Te mută, da. Acum când ești copil fiind de 5-6-7 ani, nu mai ești în dreptul cerșafului tău. Exact. Și apucă-te și caută că e ca acum carul cu fân, că dacă e plaja înțesată de lume... Pe vremuri era radio vacanța, radiostația Oddh, Radio Acos. Și anunța copiii pierduți. Și era așa un spirit de comunitate. Toată lumea asculta. Ia, aveam tranzistoare de alea mici pe plajă. Ia, că s-a pierdut un copil. Și aia spunea un șuce și toată lumea începea să se uite. Băi, stai, l-ați găsit? Nu, s-a pierdut în Costinești. Nu știu, poate a ajuns în Neptun, n-ai de unde să știi. Dar se pierdea un continuu. Exact. Deci nu era piesă neîntreruptă de anunț că era DJ-ul la săracul, zici, că de deci aproape s-a pierdut să Florinel. Aproape îți doreai să te pierzi. Da, ca da, să devii celebru. Adesea ajungea și la radio. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.